Am venit cu metroul până la stația Longui, în districtul Baiyun, la marginea Guangzhouului. De aici, peisajul urban începe să se schimbe rapid și zona devine tot mai industrială. Pentru ultima parte a drumului, am luat o bicicletă shared și am continuat spre fabrică. Guangzhou Vitality Printing și Packaging produce o gamă largă de articole din hârtie și carton, de la ambalaje comerciale simple până la cutii de prezentare și cutii cadou mai elaborate. Înainte să intru în zona de producție, am aruncat o privire prin showroom, unde se vede cât de diferite pot fi produsele finale ca formă, construcție și finisaj. Unele produse sunt relativ simple, altele combină carton rigid, hârtie imprimată, inserții, finisaje decorative și diferite sisteme de deschidere. Cutia roșie este un exemplu bun. Câteva minute mai târziu, în fabrică, am putut vedea același tip de cutie în procesul de asamblare. Una dintre etapele importante este tăierea după matriță. O matriță realizată pentru forma respectivă definește conturul cartonului înainte ca acesta să poată fi pliat și asamblat. Aici un muncitor face ajustări la matriță înainte de următorul ciclu de producție. They need to adjust. Yes. Okay. Imprimarea este realizată pe prese industriale de mari dimensiuni. Aceste utilaje sunt construite pentru producție de volum, însă colile imprimate sunt verificate în continuare pe parcursul procesului. Culoarea, alinierea și calitatea imprimării trebuie să rămână constante de la început până la sfârșitul lotului. După imprimare, unele produse primesc un finisaj suplimentar al suprafeței. Aici, colile imprimate sunt laminate. Laminarea schimbă aspectul ambalajului, dar adaugă și un strat de protecție suprafeței imprimate. Mai departe, piesele plate sunt pregătite pentru asamblare. Această mașină aplică automat adezivul, însă formarea efectivă a cutiei implică în continuare muncă manuală. Operatorul preia fiecare piesă de pe bandă, o pliază în forma finală, iar apoi cutia trece printr-un alt utilaj care presează și fixează structura lipită. După ce structura de bază este finalizată, sunt adăugate componentele interioare. În acest lot, tăbițele din plastic și capacele sunt introduse manual. Cutiile finite sunt apoi verificate și ambalate individual înainte de aplicarea protecției finale din plastic. În acest punct, produsul este practic finalizat. Ambalajul exterior din plastic protejează cutia în timpul manipulării, depozitării și livrării. Produsele ambalate individual sunt apoi introduse în cutii mai mari pentru transport. Aici se încheie procesul de producție, iar marfa finită este pregătită pentru ridicare sau livrare. În zona de ambalare se văd deja mai multe comenzi finalizate și pregătite să plece din fabrică. Și aici se încheie vizita mea într-o fabrică de ambalaje aflată în producție, în Guangzhou. De aici m-am întors pe bicicletă spre stația Longui.